coroană pe TikTok. Dacă nu Ce buze, o rog pe mama ta să mă scuze, dar nu pot să mă abțin când văd ce buze. Ce buze tu ai. unde pășește iese foc. Are coroană pe TikTok. Dacă nu are își face loc în inima mea headshot. Tu mă arzi mai ceva ca soarele, number one dintre toate fetele. Când te văd parcă îmi pierd mințile și nu știu de ce. Ce buze, o rog pe mama ta să mă scuze, dar nu pot să mă abțin când văd ce buze. Ce buze tu ai. Ce buze, o rog pe mama ta să mă scuze, dar nu pot să mă abțin când văd ce buze. Ce buze tu ai. 50.000 de like-uri la o poză. Sunt dependent de tine, dă-mi o doză. Zâmbetul tău mă bagă pe hipnoză. S-a terminat cu mine, tu mă arzi mai ceva ca soarele, number one dintre toate fetele. Când te văd parcă îmi pierd mințile și nu știu de ce. Ce buze, o rog pe mama ta să mă scuze, dar nu pot să mă abțin când văd ce buze. Ce buze tu ai. Ce buze, o rog pe mama ta să mă scuze, dar nu pot să mă abțin când văd ce buze. Ce buze tu ai. Aici profesorul tău, Cezar Alexa. Aha, Mixton Music. Ce buze, o rog pe mama ta să mă scuze, dar nu pot să mă abțin când văd ce buze. Ce buze tu ai. Ce buze, o rog pe mama ta să mă scuze, dar nu pot să mă abțin când văd ce buze. Ce buze